și saltul tuturor și ne regăsim la un nou episod. Să mă jucam. Cred că deja știți Tycoon. Pentru că nu știu cum să pun. Trebuie să lipit de carieră. Așa, bun. Carieră, așa. De la carieră. Uitați. O să ne băgăm pe firme, nu știu, în loguri. Da, vreau să fac jocuri. Iar acum mergem. Record game. Slătoan, new series. Cube Steam. Uitați, aveți noi aici Steam și Mario. Booming Man de la Boogeyman. Cute the string, asta e cute de ăla. Cute the rope. Angry Penguins, Angry Birds, Banana Ninja. O să începem o serie de Mario. Deci, noi ne jucăm tot Tycoon și putem să ne jucăm tot Tycoon. What the fuck? Vreau să încep o serie de Mario. Record. Let's play Mario. Episodul 1. Pentru că de ce nu? Acum se editează, înțelegeți? Și acum se postează. Publish. Este primul meu. Acum se publicează. De început avem... Da, mă cheamă Samurai. Uitați ce poză mi-am pus. Da, și mi-am pus să citesc. Am înțeles. Mulțumesc. Vezi că îmi spui cam... Oh my god. Cum e de asta? Așa, bă. Game Mario. Bun, hai să mai continuăm. Și vreau să închid, vreau să pun o pauză la această serie de Mario. Da. Nu la seria de tot Tycoon, pentru că abia am făcut și 8 primele. Da, după cum vedeți, mi-am schimbat aici locul. Sunt în patul meu. Da? Așa spun eu. Na, primul episod e mai bun. Și acum voi filma, da, Lost Episode. Și încât strânge ultimul episod de Mario. Adică Mario. Ciudat. Acum se tează și se publicează. Nu le băgă finalul. Nu le băgă finalul, băieți. Dar scuzați-mă, trebuie să juc. Nu. Da. Acum voi face aici. Na, lasă-l aici că după nu mai face o serie de Banana Ninja. Nu, că e cam scump, costă 45. Pos. Fuck! Nu spui că ce să fac. The fuck? Ce naibii? Habar n-am, bucui jocul sau nu. Oare nu știu, eu pun pauză și revin. Ok, am revenit. Da. Nu știu cum să spune, dar mi s-a resetat jocul, dar nu-i nimic, chestiile astea care mi s-au salvat. Da. Măcar mi s-a salvat.
Bun, acum vom începe cu... nu să merge. Cu Banana Ninja! Pentru că e o nouă serie, da. Vedeți. La carieră avem 0 puncte. Da, n-avem niciun punct. Da, după, într-un episod în care o să avem și noi puncte. Am să dau filmul ăsta. Văd că nici ăsta nu le place pentru că e, da, e și voi începutul și na, nu le place așa de mult. E un fel de, ok, să-l trăturăși în extrament din o nouă serie, da, așa. Haleluia, iarăși, da, acum iarăși, end of the game. What the fuck? M-a costat. Cred că m-a costat o tax. Fuck. Cred că acolo m-a costat o taxă. The fuck? De ce mă costă o taxă? Da, și aici avem toate felurile de chestii. Brotherhood. This is the game shop. Game shop. Ăsta e Gaven. Mulțumesc, Gamen, că mă înjuri. Da. Și acum le editez pe Let's Play Banana Ninja 2. Un fel de ăla cu fructele de să tai. Nu știu cum se numea, că e na... Da, într-un story totuși. Ce? Da, nu le-am făcut episodul ăsta. Nu. Eu filmez man. Ok. Ninja, de ce nu? Acum filmează Banana Ninja, străinat, am făcut și eu, ok, și cam, da, cum fac eu de obicei, adică cu like-uri, da, așa cer mereu like-uri, că de ce nu? Da, când o să facem aici, când o să facem 100 de abonați, o să ne dai aici, wow, ce tare ai făcut 100.000 de abonați. Oh my god, man. Da, până acum jucăm bine. Da, văd că nu facem bani încă după videouri. Dar știți că i-am comentariu, fac promo, vot. Da, mă pus, da, uitați acolo. Unde scrie Samurai, scrie și aia, publishing. Nu le-a lucrat episodul 4. De ce nu știu? Nu le-a plăcut episodul 4 din Banana Ninja. Am făcut 19 abonați, dar new game. Stai, doamne. Flatbird. Nu. Da, vom filma multe episoade de Banana Ninja. Așa, să mă poziționez. Da, acolo este ușa în scrie, mă uitați. Ușa. Acolo avem o chestie, nu știu dacă se vede. Da, v-am prezentat. Dacă vreți să vedeți și dacă vreți să aveți și turul camerei mele, adică da,
Dacă vreți turul camerei mele, trebuie să strângem 100 de abonați ca să facem. Nu blocăm nici. 23%, bă! Aha, cred că chiar îmi dă taxă de... Nu știu ce găsesc. Portocalie de aici. Da, nu cad. Iar să ne câte puncte avem. Da, vreau să-mi iau și... Nu știu dacă o să ne luăm așa single player. Minecraft single player, adventure. Cop Gamers. Cop from... game! Jocuri pentru fani! Ce... jocuri de la fani! Jocuri online. Jocuri exclusive. Multiplayer. Minecraft multi-order. Minecraft adventure. Locul 2 și locul 3 recording slots. Și single player. Dar noi să vrem să băgăm pe... Vreau să ne băgăm pe Minecraft single player. Nu vrei să faci unitate sau nu? Nu. De ce? Nu cu mine acolo. Vreau să stau aici. De ce nu știu? De ce nu știu? De ce nu vine în cameră când vede aici e o cameră? Da. Habar n-am. Da. Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă a plăcut, să apăsați butonul de like. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!